Aleșii locali din Mangalia au fost de acord în unanimitate cu un proiect ce vizează investiția de proiectare și execuția unor lucrări de branșare a blocurilor cu sobe din localitate la sistemul de gaze. Propunerea noastră este să tragem gratis la toate persoanele fizice care nu au beneficiat de sistemul centralizat din oraș, să le tragem gratis gaze. Concret, 500 de familii din Mangalia vor beneficia de branșarea gratuită a blocurilor și caselor proprietate personală la acest sistem. Acest act administrativ încercăm să reprezinte o reparație morală pentru toți cetățenii, persoane fizice din oraș și care în toată această perioadă au fost cumva discriminați prin faptul în care populația, restul populației a fost branșată și a suportat subvenția parțială, iar adevărat, din bugetul local al municipiului Mangalia, iar toate persoanele care locuiesc la case sau care locuiesc și la blocurile cu sobe nu au avut aceste posibilități. Tot aleșii locali mai spun că hotărârea a fost luată în urma unor dezbateri ale tuturor formațiunilor politice din localitate. Într-o ședință viitoare va fi aprobat și un regulament al branșărilor gratuite, care va cuprinde atât avantajele cât și obligațiile pe care le au cetățenii ce au de câștigat în urma acestui proiect de hotărâre. În aceeași ședință, consilierii locali au mai aprobat și vânzarea către actualii locatari a 3 blocuri ANL. Vorbim de locuințele ANL, ele vor fi scoase la vânzare printr-o lege, dar acum facem cadastru, tabularea și să sperăm, dacă nu anul acesta, cel mai târziu la începutul anului viitor, să le putem vinde. Aleșii au respins trecerea cantinei sociale, în prezent aflată în administrarea liceului Ion Bănescu, în subordinea serviciului social, dar și transmiterea în folosință gratuită către protoieria Mangalia a unui imobil ce aparține cimitirului central. În schimb, consilierii au aprobat circa 30 de proiecte de hotărâre ce au vizat concesionarea și vânzarea unor terenuri aparținând municipalității. Acestea au suprafețe cuprinse între 3 metri și peste 800 de metri pătrați.